Bine ați venit, dragilor din Zodia Leu, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată sunt bucuroasă să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii august, perioada cuprinsă între 3 și 9 august. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Leu, această lectură este de asemenea și pentru voi. Nu uitați, dragii mei, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, înainte de a începe lectura, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care vă aflați aici, care mă susțineți prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gesturilor de apreciere și, desigur, fiecărui gând bun care vine din partea voastră. Așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Desigur, cei care poate sunteți aici pentru prima dată, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Haideți să vedem, dragii mei, din Leu, care este energia voastră în această săptămână. Prima săptămână întreagă de august, perioada 3-9 august, care este energia, dragilor mei, din Leu. Mă costă foarte mult să mă concentrez, mai ales cu tot ce se întâmplă în lumea asta, dar cu Dumnezeu înainte. Haideți să vedem care este energia, dragilor mei, din Leu. Interesant. Avem miracole. Dragii mei, voi sunteți asta că tot am zis cu Dumnezeu înainte, voi sunteți într-o energie, sunteți mult mai deschiși către neașteptat, dar în același timp către, cum să spun, e ca și cum nu ți-ai pierde pozitivismul. Probabil că în această săptămână simțiți că există o soluție la poate o anumită problemă cu care voi vă confruntați. Că simțiți că parcă există un ajutor care, nu știu, apare din surse pe care poate nici măcar nu le puteți controla în mod direct. Că există posibil. Da? Că imposibilul devine de fapt posibil. Pe de altă parte, este o săptămână în care voi rămâneți foarte receptivi la aceste soluții neașteptate. Sunteți, cum să spun eu, o stare de energie care parcă din interior, nu știu, prin intermediul intuiției, prin, nu știu, fiecare cum, simțiți că n-are cum să meargă mai rău decât este sau pur și simplu e ceva care vă dă optimism. E ca și cum ai spune, n-are cum, eu mă aștept la un miracol, eu mă aștept la o schimbare neașteptată, nu știu de unde vine un ajutor, nu știu de unde vine o soluție, dar simt că e pe drum, simt că trebuie să ajungă. Și există și această șansă pentru voi, e ceva ce voi simțiți foarte lăuntric în interiorul vostru. Haideți să vedem ce ne spune tarotul, dragii mei, din Leu, pentru săptămâna 3-9 august. Ce vine pentru dragii mei din Leu, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem un as de spade, adevăruri, clarități, judecata, marea preoteasă, un 9 de cupe. Să știți că intuiția, nu știu ce ați simțit voi în interiorul vostru, vă spune bine.
Haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Leu, perioada 3-9 august, asul de spade, te rog. Clarificăm judecata, te rog. Clarificăm Marea Preoteasă. Clarificăm 9 de cupe. Clarificăm surpriza săptămânii. Clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să vedem, dragii mei, pe partea profesională. Pe partea profesională vorbim de ceva foarte clar, ceva care se clarifică o situație profesională, se ia o decizie importantă, dar nu oricum. Legată poate de muncă, legată poate de anumite probleme, legate, că mă repet, anumite probleme relaționate cu munca, posibil și un adevăr care iese la suprafață și care efectiv vă, cum să zic eu, începeți să vedeți mult mai clar încotro să o luați, ce strategie trebuie să folosiți, cum trebuie să vedeți lucrurile, dar este foarte, foarte clar că aici va fi totul transparent. Indiferent că vedeți un adevăr, indiferent că poate într-o anumită situație profesională erați un pic în ceață, se clarifică, se va vedea clar ca lumina zilei. De unde provine? Chiar de la arcanul vostru, care vă și reprezintă, de la forța. Forța îmi vorbește de faptul că voi cu ceva timp în urmă, nu foarte mult timp, ați început să abordați anumite provocări care sunt sau obstacole legate de muncă, de persoanele de acolo, de șefi, de colaboratori, de colegi, ați început să le abordați un pic mai diferit, poate cu mai multă răbdare, poate cu mai mult calm, poate cu mai multă strategie. Ați încercat să gestionați aceste conflicte fără să mai țipați, fără să vă mai certați. Ați fost însă perseverenți, pentru că ați vrut să depășiți toate aceste conflicte posibile sau toate aceste provocări. V-ați continua să vă faceți treaba chiar dacă unele sarcini poate au fost complicate sau unele situații au fost destul de complicate. E ca și cum te-ai motivat tu pe tine și ai spus, deci nu trebuie să abordezi situația dintr-o altă perspectivă. Lucru care v-a ajutat foarte, foarte mult. Pe de altă parte, poate că unii dintre voi ați știut să comunicați sau ați comunicat diferit față de cum ați făcut-o până în momentul respectiv. Iar acest lucru pe voi o să vă ajute să clarificați situații, să aflați adevăruri, să transformați până la urmă toate aceste piedici, toate aceste blocaje sau aceste conflicte în avantajul vostru. Da? A fost ceva foarte diplomat, foarte strategic făcut. Pe partea bănuților avem judecata. Judecata care vine adusă de cine? De un alt arcan major, de Luna. Nu știu dacă zodia Pești are vreo legătură cu partea asta bănească, dar Luna vorbește de o situație recentă în care voi e posibil să să vă fie apărut o felul de situații financiare destul de neclare, contracte neexplicate bine, cheltuieli ascunse pe care nu le-ai avut puse acolo pe hârtiuță, anumite documente posibil financiare, condițiile în care unde vrei poate să investești niște bani, să cumperi ceva. Ai simțit această nesiguranță legată de bani, legată de anumite situații care au implicit, se relaționează direct cu banii. Acum, poate că unii dintre voi chiar ați fost un pic induși în eroare, nu? Vis-a-vis de o situație financiară sau ați fost nevoiți să faceți o alegere, dar informațiile nu erau
complete sau nu erau foarte transparente. Pe de altă parte, mai putem vorbi și de niște cheltuieli total neașteptate, apărut așa, din ceață londoneză, la care nu v-ați fi așteptat. Ce ne spune judecata în această situație, pentru această săptămână? Să știți că apare șansa ca voi în sfârșit să reușiți să vă organizați din punctul ăsta de vedere, să corectați ceea ce e posibil să fi fost greșit făcut anterior. Unii dintre voi chiar aveți șansa în această săptămână să închideți o anumită datorie. Pe de altă parte, aveți șansa să faceți niște alegeri financiare mult mai înțelepte. Cum? Păi folosindu-vă fix de această experiență. Da? De această experiență din trecut. În afară de acest lucru, e adevărat, nu vreau să vă creez nici false speranțe, nu îmi stă în caracter, dar unii dintre voi chiar pot avea șansa de un posibil venit suplimentar. Nu știu, că e o mică recompensă, că e vreun bonus. Este ceva acolo, poate să ajungă la voi în această săptămână. Așa că vedem foarte bine de unde vine această energie a așteptării unui miracol, a așteptării că ceva bun trebuie să vină și în viața voastră. Pe de altă parte, e posibil ca unii dintre voi luna să mai arate și anumite promisiuni care nu au fost tocmai suficient de concrete. Voi v-ați dat seama că de fapt nu vi se prezintă cam tot tabloul vis-a-vis de promisiunile astea. Așa că judecata nu vine să vă facă rău, ci pur și simplu vine ca să vă lămurească, să trageți o concluzie, să primiți un răspuns sau să luați o decizie importantă. E ca și cum ai spune, după o perioadă în care nu ai știut exact ce să crezi, încotro să o iei, sau încotro se îndreaptă poate o situație financiară, apare o informație, apare o conștientizare, apare o decizie care pe voi vă ajută să vedeți mult mai clar și în acest fel să știți exact ce să alegeți. Pe de altă parte poate să fie și o reevaluare a situației voastre actuale bănești sau o reevaluare a unei situații din trecut care are legătură cu bănuți. Așa cum am mai spus, judecata nu înseamnă automat câștig, că e posibil unul mic, posibil. Dar tampoc nu înseamnă pierdere. Da? Deci nici atât. Este o combinație, aș spune, în care accentul se pune efectiv pe ieșirea din ceață. Mergem mai departe, pe partea relației. Pe partea relației avem Marea Preoteasă. Marea Preoteasă care provine de la un 5 de cupe și un 2 de bâte. 5-ul de cupe, dragii mei, îmi vorbește de o perioadă în care în relația voastră a existat, poate voi ați avut un sentiment de regret, poate un sentiment de dezamăgire. De ce? Ori s-au petrecut anumite greșeli în trecutul vostru de cuplu, au existat anumite, poate, neînțelegeri, cumva, poate pe unii va încerca la un moment dat anumite resentimente. Cert este că ați fost cumva tentați, ca să spunem așa, să vedeți decât partea negativă și mai puțin, adică să vă concentrați foarte mult pe aceste neînțelegeri și mai puțin pe ce era de fapt încă în picioare în relația voastră. Lucru care a dus la acest 2 de bâte. Un 2 de bâte care îmi vorbește totuși de o discuție, o organizare între voi. E posibil ca totuși să aveți ceva în comun. Voi și partenerii voștri. Nu știu, că voi aveți un plan. Nu știu, ori să achiziționați ceva, ori să vă faceți o mică vacanță. Îmi cer mii de scuze, un aer foarte uscat. Și chiar dacă folosesc un amărât de aer condiționat, nu vreți să știți că sunt 37 de grade în casă. Și este foarte, foarte, foarte cald. Îmi cer scuze.
Deci, acest 2 de bâte îmi vorbește de faptul că există ceva totuși care vă ține împreună, există ceva solid. Pe de altă parte, nu știu dacă voi sau perechea voastră analizează posibil foarte excesiv fiecare pas. Și asta poate crea la un moment dat un pic de tensiune. Este ca și cum mai spune, vă face să fiți poate pe voi sau pe perechea voastră, să apară o rigiditate, să uitați să mai fiți spontani. Poate să fie și acest lucru, dar din câte văd eu aici, toate aceste lucruri duc la Marea Preoteasă. Marea Preoteasă ce ne spune? Că e un moment tare bun pentru cei care se regăsesc cu aceste mesaje, cu aceste energii, să vă ascultați unul pe celălalt, să fiți atenți la ceea ce simțiți unul față de celălalt, nu doar la ce spuneți voi. Să aveți niște momente de reflexie, de discuții sincere despre relația voastră, despre planurile voastre în comun, despre nevoile voastre reciproce. Pe de altă parte, e într-adevăr, la început poate să pară destul de greu, dar unul dintre voi, dacă nu, cum să spun, dacă nu se va aborda sub forma aceasta de discuții sincere, calme, să vedeți exact de ce are nevoie celălalt, dar reciproc. Aici vorbim de două energii, nu doar de voi. Dacă nu se poate ajunge la această formă de înțelegere, există riscul poate ca voi să, cum să spun eu, să vă distanțați și să vă retrageți prea mult. Pentru că efectiv e greu de înțeles, n-ai de unde să știi până la urmă, poți să bănuiești ce în sufletul celuilalt, ce nevoie are celălalt. Dar dacă vezi că totuși nu-și dă seama, câteodată e bine să le vorbim. Cam asta, eu aș vedea Marea Preoteasă aici, nu neapărat, oricum tarotul nu obligă și nu forțează pe nimeni să facă nimic. Asta depinde de fiecare în parte, dar îl văd mai mult ca pe un, cum să spun eu, ca pe un sfat vis-a-vis de această situație pe care mi-o prezintă mie pentru această săptămână pentru voi. Dar acum, desigur, fiecare cum consideră de cuvință. Cei singurei avem un 9 de cupe, de unde provine de la un 8 de monede. Dragilor, nu știu voi cum dragostea cum stați, dar aici voi ați depus un efort foarte susținut și v-ați focusat și atenția voastră a fost către, în primul rând, partea profesională dar și materială. Îmi cer scuze. Optul de monede vorbește de faptul că ați fost foarte concentrați pe dezvoltarea voastră personală și nu doar atât profesională. Se pare că găsirea unei perechi nu a fost prioritatea voastră principală, cel puțin în ultima vreme. De ce? Pentru că ați vrut să vă puneți pe picioare înainte de a vă angaja poate într-o viitoare relație și ați investit în voi și ați investit în viitorul vostru. Lucru care va aduce acest 9 de cupe, un 9 de cupe care vorbește de o împlinire emoțională foarte mare pentru voi, de ceva care vă dă încredere în propria persoană, vă simțiți bine cu voi înși, vă bucurați de viață, vă bucurați de o experiență la nivel personal, mare atenție. De ce ați reușit voi? Aveți o vibrație tare pozitivă în această săptămână, lucru care, să știți, paradoxal, chiar vă poate da oportunitatea să atrageți persoane lângă voi. E ca și cum parcă reveniți voi. Surpriza o aduce lumea. Și încă o dată avem Marea Preoteasă. Surpriza săptămânii o aduce Arcanul Major, lumea, de unde provine culmea.
de la această mare preoteasă pe care am văzut-o la cei în cuplu. Poate sau nu să aibă legătură, într-adevăr, cu partea asta de relație, dar poate să aibă legătură cu orice aspect al vieții. De ce? Pentru că în această situație Marea Preoteasă ne vorbește de intuiție, răbdare, cunoaștere interioară și observare. Faptul că de aici ajungem la lumea, asta îmi vorbește de ceva care se încheie. Un ciclu care se încheie în viața voastră într-un mod natural, poate firesc, ca și cum ai zice, trebuia să se încheie. Dar pe de altă parte să știți, eu nu o văd ca pe o carte cu energie negativă, nici pe departe. Putem vorbi de surpriza unei călătorii lungi, poate chiar peste mări și țări, sau pur și simplu ai o stare de împlinire, o stare de că ceva ai realizat, că în sfârșit ceva s-a încheiat. Și asta este surpriza pentru voi în această săptămână. Este ceva care pur și simplu se încheie în sfârșit și asta tocmai pentru că voi ați fost foarte buni observatori, foarte atenți, ați spus decât ce a trebuit să spuneți, nu ați mai dat informații stânga-dreapta, ați ținut exact ce este important pentru voi, iar asta vă ajută ca voi să încheiați ceva care până la urmă trebuia încheiat. De aici, încă o dată, fac foarte mult legătura cu energia voastră din această săptămână, cu aceste miracole și intuiția asta voastră că n-are cum, trebuie într-un fel sau altul, trebuie să se termine ceva cu bine. Haideți să vedem care e mesajul îngerilor pentru voi. Care este mesajul pentru dragii mei din Leu, săptămâna 3? Măi să fie, ia să vedem. Ce avem noi aici? Avem primul mesaj. Eu nu știu cum să-l traduc. Lasă-te purtat de divinitate, să spunem așa. Spune așa, mesajul îngerilor. Iubirea noastră virtuoasă și radiantă te înconjoară, te învăluie complet. Lasă-te purtat. Lasă în urmă dificultățile prin care ai trecut și primește iubirea pe care noi ți-o dăruim. Primul mesaj. Cel de-al doilea mesaj. Curăță și eliberează-te de tot ce este toxic. Din iubire și respect îți cerem să-ți purifici organismul tău atât de important, dar atât de sensibil. Ne-ai cerut ajutorul pentru a combate într-o formă cât mai eficace stresul, a te elibera de tot ceea ce îți face rău, așa cum și te-am ajutat să lași toate obiceiurile tale vechi, acordă-ne încrederea ta și lasă-ne nouă preocupările și toate temerile tale, în așa fel încât să simți că corpul tău se purifică. Și mai avem un mesaj, schimbare de direcție. Ceea ce se întâmplă este pentru că ai primit fructul recentei tale voințe de a-ți deschide inima iubirii și ai luat în calcul sfaturile divine. De acum înainte nu trebuie să te mai preocupi pentru că ești în siguranță. Continuă pe acest drum și vei reuși tot ceea ce tu îți dorești. Dacă observați, se pune foarte mult accent în toate cele 3 mesaje pe ideea asta de, de a lăsa în urmă tot ce te-a necăjit,
toate greutățile, toate problemele. Se pare că mulți dintre voi au cerut acest sprijin divin și au crezut în acest miracol, care mie, cum bine vedeți și voi, îmi arată că într-adevăr se va întâmpla. Deci se va întâmpla. Ce vă rămâne vouă de făcut? Aveți grijă de voi, de corpul vostru. De corpul vostru, de sufletul vostru, pentru că este valoros, dar în același timp este și sensibil. Nu știu, sunt niște mesaje foarte profunde și foarte pătrunzătoare, așa că eu sper din suflet că întreaga lectură v-a adus un pic de claritate și poate, de ce nu, v-a ajutat să găsiți anumite răspunsuri pe care voi le căutați. Oricum, eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine. Azi am și un leu de sărbătorit, căreia îi spun la mulți ani, să-mi trăiască 100 de ani, și tuturor celor care sunteți născuți în această săptămână, eu azi când fac e 31 iulie, dar tuturor celor leilor care sunteți născuți în această săptămână vă urez de asemenea multă sănătate, să fiți iubiți, să fiți voi și așa cum de multe ori îi spun și leului meu, câteodată e bine să fii pisicuță, dar câteodată e bine să arăți de fapt cine ești cu adevărat. Bun, dragii mei, până data viitoare când ne vom revedea la o nouă lectură, nu uitați, desigur, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.